Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face etalarea pentru anul 2025, valabilă pentru cei care aveți soarele sau ascendentul, atenție, de această dată nu vom vorbi despre lună sau despre Venus, pentru că au, nu știu, așa o viteză foarte mare aceste două planete și această etalare este pe un an întreg și puteți să vedeți, dar nu cred să coincide ceva cu voi, da? Înainte să trecem la treabă cu cărțile de tarot, vreau să îmi dau și o cu părerea despre anul 2025, ce înseamnă pentru mine din punct de vedere astrologic. Pentru fiecare dintre noi, anul 2025, la fel cum a fost 2024, va fi în continuare un an de tranziție. Tranziție către 2026, unde se vor întâmpla multe schimbări, unde vom păși într-o nouă eră la care trebuie să ne adaptăm. După cum știm foarte bine, voi ați fost aici protagoniștii 15-16 ani, mă includ și eu, că și eu sunt ascendent Capricorn, în schimbări profunde cu Pluto în Capricorn. 15-16 ani de zile a trebuit să facem multe eforturi, să renunțăm la foarte multe lucruri care pentru noi erau bătute în cuie, cumva. Pluto și-a schimbat vibrația. A plecat din Capricorn pe 20 noiembrie 2024, a intrat în Vărsător. Pentru unii dintre voi încă este activ în același loc de pe harta voastră natală. De ce spun asta? Pentru că și în cazul meu, de exemplu, eu am Capricornul, ascendentul Capricorn pe ultimile grade din Capricorn și casa 1 cuprinde semnul Capricornului, Vărsătorul și jumătate din zodia Peștilor. Poate unii dintre voi aveți același caz. Casa în care se află Capricornul la voi pe harta natală conține 3 semne zodiacale și încă va fi Pluto activ la voi acasă, da? În acea zonă respectivă. Ce vrea Pluto în continuare? El în Vărsător vrea să ne schimbe concepții învechite, vrea să ne schimbe mentalitatea, să începem să avem alte viziuni despre viață, viziuni reînnoite, da? Nu mai merge cu vechitura, cum ar veni, sau cu vechiul, cu părerile învechite. Jupiter își schimbă frecvența în 2025, pleacă din Gemeni în luna mai, dacă nu mă înșel, intră în Rac. Uranus pleacă și el din Taur și intră în Gemeni. La sfârșitul lui 2025 sau chiar în 2026, nu sunt acum, nu mi-am luat notițe, dar vreau să spun că sunt multe planete care își vor schimba frecvența în 2025. În 2026, Neptun și Saturn părăsesc zodia Peștilor, care este ultima zodie de pe o hartă natală. Asta înseamnă că și-au făcut tot turul zodiacal și vor intra în Berbec, o nouă vibrație a acestor două planete. Așadar, pentru mine 2025 este un an important de tranziție, de readaptare sau de adaptare a unor noi procese de schimbări conștiente pentru toți la nivel planetar. Acestea fiind spuse, trecem la tarot. Această etalare nu este despre luna ianuarie, februarie și așa mai departe. Conține întrebări, în total sunt 6 întrebări la care vom răspunde. La fiecare întrebare vom folosi un set de cărți diferit. Vom scoate 3 cărți din fiecare set și vom începe cu vibrația anului. Așadar, să vedem care va fi vibrația anului 2025 pentru Capricornii mei frumoși. Să vedem, dragii mei, să sperăm că va fi un an bun pentru voi. Hai să vedem vibrația anului 2025 pentru Capricorn. Wow, împărăteasa, foarte tare. Mesajul acestei cărți vine cu următorul text. Există frumusețe în fiecare experiență. E ca și cum se spune că în 2025 să faci o introspecție a tuturor experiențelor de viață pe care le-ai avut până în momentul de față și să încerci să găsești doar partea bună a acelor experiențe.
Pentru că există frumusețe indiferent că a fost greu, indiferent că a fost complicat. Totul te-a făcut, tot ceea ce ai trăit te-a făcut să crești, să ajungi undeva. Împărăteasa înseamnă o poziție. Nu vorbim despre poziții sociale, că ai ajuns pe picior mare, nu despre asta vorbim. Tu, ca persoană, ai crescut foarte mult. De foarte multe ori, noi, oamenii, nu învățăm sau nu ne mișcăm din loc până când nu ne dă viața un șut în fund, așa, un mare șut în fund. Și aici poate ți-ai luat foarte multe șuturi în fund până în 2025. Ia partea frumoasă a acelor șuturi, pentru că au fost pentru a te face aici cineva, pentru a te crește. Rege de monede, foarte interesant, am început să chiorăsc și aici e scris foarte mic, mă uit încruntată, n-am nimic să știți. Regele de monede vine cu următorul mesaj. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Așadar, dragii mei, împărăteasa, regele de monede, vibrația anului este una, aș spune, de frumusețe, de abundență pentru unii dintre voi și nu vorbim doar despre abundența financiară. Este despre fericire, despre lucruri palpabile și solide care le poți crea și le poți construi în anul 2025, bucurându-te, pentru că aici ți se spune că există frumusețe în fiecare experiență. Este o nouă etapă a Capricornilor 2025 în care ei trebuie să dea dovadă de încredere în ei înșiși că își vor putea crea o viață frumoasă, fericită. Și inclusiv se pot bucura de acest proces. Mesaje foarte interesante pentru voi. Wow, cavaler de cupe. Romantizează momentul prezent de fiecare dată când ai ocazia. Poate că trebuie să încep să fiu mai romantic. Nu vorbim doar de romantic în iubire. A romantiza un moment înseamnă a face în așa fel încât să fie un moment plăcut pentru tine. Aici avem o persoană singură care este pe plajă și uite că din scoici și pietre pe care le găsește în nisip, a construit aici o inimioară. Este un moment împlinitor. Nu cred că e corect spus, dar înțelegeți ce vreau să zic. Această persoană încearcă să-și facă acest moment unul frumos. Și asta ți se cere ca în anul 2025 tu să fii axat doar pe a fi atent ca fiecare moment pe care îl trăiești să-l faci cumva să fie frumos. Caută doar frumusețea din toată experiența pe care o vei, toate noile experiențe pe care le vei avea în 2025, dă-ți voie să experimentezi și să crezi că succesul este. Adică te poți numi o persoană de succes nu doar dacă ai bani, ci și dacă cauți această parte de a fi fericit. Da. Interesant, nu? Hai să vedem. Care este energia ta în 2025? Care va fi energia ta în 2025? Cum te vei simți tu? La nivel personal. Ok, a sărit o carte. Wow, 2 de cupe. Asociere, compromis și împăcare. Poate că te vei apropia mult mai mult de tine, de sufletul tău. Te vei reîntoarce la tine într-un fel sau altul. Energia ta este una de, nu de milă, atenție, compasiune și iubire față de tine. Ești hotărât să te compromiți
Să faci lucrurile să fie bune pentru tine. Să cauți doar momente în care să ai satisfacție, în care să fii mândru, îmi vine să spun, de tine. Te văd mult mai axat pe a construi. Împăcat cu tine, îmi vine să spun într-un fel sau altul. E un pact pe care tu îl faci cu tine. Să rămâi într-o energie compasivă, împăcată cu tot. Împăcată cu viața. E ca și cum faci un pact cu viața și spui ok. Am învățat, m-a usturat, m-a durut șutul ăla în fund. Dar de acum înainte promit să fac lucrurile altfel. Să-mi schimb energia. Foarte mulți dintre voi vă văd foarte schimbați. Spânzuratul, a doua energie care ne vorbește despre tine, vine cu următoarele mesaje. Pauză, perspectivă și așteptare, să zicem, într-un fel sau altul. Poate că îți vei lua foarte multe momente în care să meditezi despre tine sau să te privești pe tine, să vezi ce poți să schimbi în energia ta. Pentru că aici, dacă e vorba despre un compromis, sau îmi promit mie ca de acum înainte, din 2025, să încep să fiu mai atent cu mine, la nevoile mele, mai compasiv, mai iertător, mai iertător cu mine, da? Nu cu ceilalți, că aici vorbim despre energia ta, cum te vei simți tu cu tine. Îți vei lua multe pauze în acest an să te studiezi pe tine și să începi să faci această muncă interioară în care să poți să ajungi să rămâi pe această frecvență a doilui de cupe, în care să rămâi în acea promisiune, legământ pe care cumva îl faci cu tine. Da? Vei înțelege multe lucruri despre tine, îmi vine să spun, în acest an. 10 de spade, foarte interesant. Finaluri, recuperări și libertate. Recuperarea libertății, ceva se finalizează din punct de vedere al personalității. E ca și cum dacă tu ai fost în ultimii ani sau chiar inclusiv în 2024, te-ai considerat victima vieții. Te-ai considerat că nu merita această viață să-ți facă atât de mult rău. Ai trăit în multă perioadă, probabil, într-o poziție de agonie, să spunem așa. 10 de spade este o carte dureroasă, a durerii. Mă doare că trebuie să sufăr atât. Mă doare că m-am lăsat călcat în picioare. Pentru că aici vorbim de tine, de energia ta. Dar, după îndelungi meditații în ceea ce te privește, vei ajunge la concluzia că nu merită nimeni și nimic, nu merită să lași pe nimeni și nimic în această viață să te mai pună la pământ. Vei finaliza o perioadă dureroasă, vei finaliza în ceea ce te privește. Da. Aici poate fi și inclusiv părerea ta despre tine. Aveai o părere despre tine, dezastruoasă. Că, nu știu, că ești într-un fel anume, nu vreau să dau eu adjective, că nu are sens. Că nu poți, că tu nu te vezi, că tu nu poți face schimbări, că nu știu, habar n-am, da. Poate aici vorbim despre asta. Dar 2025 este un an al trezirii și a conștientizării că ești cea mai importantă persoană din viața ta și că trebuie să fii foarte mult atent la tine și nu la ceea ce s-a întâmplat în trecutul tău. Aici este o mare, mare schimbare de mentalitate în ceea ce te privește pe tine. Te vei pune pe tine pe primul loc
Și asta este foarte bine, pentru că aici se închide un ciclu în care tu îți vei recupera libertatea personală. Da, mă bucur să văd acest aspect. Hai să vedem cum îți va merge din punct de vedere financiar în 2025. Cum îi va merge Capricornului din punct de vedere financiar în 2025. Pajul de cupe, diavolul și 7 de bâte. Ok, unii dintre voi vă văd că aveți chef să faceți ceva nou. Pajul de cupe ne arată faptul că încă nu ești sigur pe tine în ceea ce privește acest nou proiect sau un nou job, poate fi. Te simți mic, nu te simți încă capabil, să spunem așa, să faci acea schimbare din punct de vedere financiar. Aș spune că este doar o limită sau o gândire limitativă din cauza fricilor. Încearcă să lupți împotriva fricilor tale. Dacă tu ai un proiect și iubești acel proiect, pentru că avem paji de cupe. Pajul de cupe este reprezentantul creativului, acelui visător care este foarte talentat, doar că nu are curaj să pună în cuvinte sau pe piață sau să pună pe hârtie sau să picteze acel ceva ce zace în el. Este timid, este fricos și toate aceste frici, când nu ne simțim siguri pe noi că suntem în stare să facem acel job, acel proiect și așa mai departe, ne poate ține pe loc. Da? Frica noastră ne poate face să amânăm, ne poate face să credem cu adevărat că nu suntem în stare. Și aici nu este despre asta. Aici este vorba despre, ok, învingeți fricile. Da? Nu te mai lăsa limitat de fricile tale. Tu experimentează. Pajii sunt experimentatori, dacă vrei. Ei trebuie să crească. De la paj să ajungi la rege e un drum de făcut. Tu ești în poziție de paj în 2025. Nu contează ce vrei să creezi. Dă-ți voie să creezi, pentru că tu iubești ceea ce vrei să creezi. Indiferent cât de frică ți este, mergi mai departe, vine să spun. Curajos nu este cel care se aruncă, ci este cel care îndrăznește să se arunce în ciuda fricilor pe care le are. Da? Și nu neapărat că vorbim despre frică, despre curaj. Nu vorbim despre curaj, e vorba despre a-ți da voie să treci prin această experiență. Pentru că tu vrei să trăiești ceva, o experiență, pe plan financiar, dar nu-ți dai voie din cauza fricilor. Și aici ți se spune, tu creează și atât. Și lasă rezultatele să vină. Tu pur și simplu fă. Eu nu spun aici dacă tu vrei să investești, pentru că aici poate nu e vorba despre a crea a picta un tablou sau poate fi vorba despre cum se spune, o afacere. Unii dintre voi poate aveți de gând să deschideți ceva. Eu aici nu spun învingeți fricile și fă tot ce stă în putere să te duci și să deschizi afacerea respectivă, pentru că aici ești crud, într-adevăr. Ideea de faptul că nu ai experiență nu te poate duce către acea creștere dacă te lași orbit într-un fel sau altul și zici, nu, eu mă duc fără frână aici. Nu, aici e vorba despre, ok, tu îți cunoști limitele, potențialul, ți-l cunoști. Știi ce poți, știi ce nu poți. Nu te păcăli, nu te iluziona, iurea, pur și simplu intră în experiență să vezi unde te duce. Despre asta e vorba, da?
Dă-ți voie pur și simplu să experimentezi, nu pot să spun altceva. Bun, hai să vedem cum vor fi, să zicem așa, relațiile tale sociale. Adică tot ce înseamnă persoane apropiate ție, prieteni noi, dacă vei cunoaște pe cineva. Să vedem ce se arată. Am vrut să bag și această categorie pentru că e important să avem și viață socială, nu? Să vedem cum va fi viața ta socială în 2025. Pași de cupe și aici. Ia uite că se repetă. 3 de spade. Wow! Și îndrăgostiții. Ok, unii cu părere de rău și cu durere în suflet așa, veți afla ceva despre un prieten de-al vostru. Ori veți fi dezamăgiți de o nouă persoană pe care o veți cunoaște, ca prieten, fiind așa vorba despre viață socială, acea persoană vă va dezamăgi, ori pentru că este o persoană așa superficială, care nu prea are stabilitate într-un grup de prieteni, are două vorbe la un loc, cumva aici există anumite dezamăgiri. Și te văd că vei fi pus în anumite în anumite situații în care tu va trebui cumva să faci alegerea cea mai bună pentru tine, să nu te mai lași înconjurat de persoane superficiale, neimplicate. Dacă tu ești un prieten adevărat și corect, nu ai ce să cauți lângă persoane de genul ăsta. Dacă e vorba doar de distracție, băi, uite, mergem la o bere sau la o cafea ca fetele, ok, mergem, vorbim, bârfim aici între noi, mai spunem una, mai spunem alta, dar când vezi că nu există implicare de mai mult, îndepărtează-te. Nu, dacă tu cauți prieteni stabili, nu intra în legătură cu persoane care nu caută de fapt o prietenie. Pentru că aici există dezamăgire, vei fi dezamăgit. Dacă tu intri într-o prietenie cu gândul că eu mă deschid, vorbesc, povestesc despre cât de mult am suferit, le povestesc viața mea altora, nu e ok așa. Aici se spune nu, așa nu, dragă Capricorn. Trebuie să fii foarte atent cu cine intri în relații, pentru că te pot duce cumva, nu vine să spun așa ca și cum vor vorbi probabil urât, te vor bârfi într-un fel sau altul, sau îți vor spune povestea pe care tu le spui lor, o vor duce mai departe și te vei regăsi din nou într-un fel sau altul dezamăgit de lume. Și nu e cazul. Este cazul să începi să vezi de la început cu cine te relaționezi, de ce, și cumva așa nu mai povesti tuturor ce se întâmplă în viața ta emoțională. Fii mai privat, îmi vine să spun. Pentru că există foarte multe persoane care sunt foarte superficiale, se dau prietenoși sau se dau prieteni și tu cazi în plasa acestor persoane și după aia poate auzi povestea ta în gura altuia. Și e momentul să închizi anumite, să iei decizii. Să iei decizii să rupi relațiile cu persoanele care nu fac decât să fie falși într-un fel sau altul, sau să aibă interese să stea lângă tine. E un fel de curățenie generală în cercurile tale de prieteni dacă ești înconjurat de persoane de genul ăsta. E momentul să iei decizii în 2025, să scoți aceste persoane din viața ta. Pentru că ceva vor ajunge mesaje la urechile tale sau vor ajunge informații, dacă vrei, la urechile tale în legătură cu cineva anume. Poate să fie. Atenție la alții dintre voi să nu cumva să vă faceți iluzii în legătură cu cineva din cercul vostru de prieteni, din anturajul vostru. Să nu vă îndrăgostiți de cineva din anturajul vostru, pentru că aici avem suferință. Tu fii foarte atent
la vulnerabilitatea pe care o ai încă. Încă nu ești pe picioarele tale din punct de vedere emoțional. Poți să ajungi să fii vulnerabil și să te îndrăgostești fără să-ți dai seama de o persoană din anturajul tău. Și nu este persoana potrivită pentru tine. Aici cam asta se transmite. Bun. Hai să vedem cum arată zona iubirii pentru cei care au o relație în 2025. Cum va fi relația voastră de cuplu în 2025. Cavaler de cupe se repetă. Cavaler de monede și judecata. Ok. Pentru unii dintre voi vorbim despre o eliberare de niște poveri. Sunteți pe drumul cel bun, îmi vine să spun. Avem cartea echipei aici, foarte, foarte tare. Cei care sunteți într-o relație, dragii mei, vedem împăcare, vedem o certă evoluție în 2025 în relația voastră. Nu este mare lucru, atenție, pentru că avem doi cavaleri. Ăștia niciunul dintre ei nu aleargă așa repede, da? Îi vedem. Ăsta merge așa, cum e calul la elegant, da? Din Sevilla. Și aici avem un cal care stă pe loc. Vorbim despre o evoluție, o certă evoluție, dar nu nimic foarte wow. De ce spun că nu este nimic foarte wow? Pentru că încă mai aveți de eliberat anumite viziuni. Poate fiecare dintre voi vedeți o relație de cuplu într-un mod diferit. Poate fiecare dintre voi vine și îl complementează pe celălalt. Nu complementează, îl completează pe celălalt. Complementat e în spaniolă, iar mă încurc în limbi aici. Unul este mult mai atent emoțional față de celălalt sau este mult mai axat pe a trăi liniștit, înțeles, cu căldură, empatizează mult mai mult această persoană și celălalt este foarte serios. Da? Asta este așa pe a face. El face puțin, dar face bine. Există o diferență între voi în ceea ce privește relația de cuplu. Aici este momentul de a revela anumite păreri. Fiecare dintre voi trebuie să-și spună dorința, părerea și cum crede că ar fi cel mai bine, ce ar fi cel mai bine să se schimbe, sau mai bine zis, ce schimbări să faceți fiecare dintre voi, pentru că va trebui să vedeți. Dacă vreți ca relația să fie una sănătoasă și să se recupereze relația, pentru că aici vorbim despre a face niște schimbări, a renova, a ne trezi, a vedea cu adevărat, da? Judecata este cartea numărul 20 și numărul 21 este cartea Lumea, care ne arată că se închide un ciclu. Sunteți aproape de a închide un ciclu de evoluție a acestei relații, de a o vindeca, de a o elibera mai repede. Nu e vindecare aici, este eliberare. Eliberare de, dacă până acum eu te-am văzut pe tine doar foarte serios, încet, leneș, n-ai vrut să faci nu știu ce, ălaltul l-a văzut pe celălalt, ești prea sensibil, ești prea nu știu cum, ești prea nu știu ce. Aici este vorba despre, ok, hai să spunem fiecare părerea lui. Pentru că vrem, amândoi privim în același loc, da? Vrem să se întâmple ceva nou în viața noastră de cuplu, vrem să ne împăcăm, vrem să facem o echipă, vrem să tragem la aceeași căruță, vrem, dar nu se va materializa până când nu scoatem la suprafață părerea noastră fiecare dintre noi. Este o evoluție într-adevăr, nu va fi spectaculoasă în 2025, dar merge către bine, merge către trezire, merge către reformă, dacă vreți. Da? Foarte frumos. E un proces. Totul în această viață este un proces. Hai să vedem. Cei singuri,
Cum va fi zona iubirii pentru voi? Dacă veți cunoaște pe cineva, vom încerca să vedem dacă putem să descriem acea persoană, nu fizic, ci din punct de vedere energetic, da? Nu voi spune că e blond cu ochii albaștri, dacă la asta vă așteptați, nu. Ok, au sărit două cărți, uite ce interesant. As de monede, caleașcă. Și mai vrem o carte aici, turnul, wow! As de cupe la capătul cărților. Dragii mei Capricorni, sunteți pe punctul de a începe nu neapărat o relație. Aici e vorba despre acum, în 2025, Capricornul singur își dă seama că n-a fost pe drumul cel bun în ceea ce privește relațiile. Poate că vei înțelege de ce n-ai putut să construiești până acum nicio relație cu nimeni. Vorbim despre o călătorie pe care o vei face în 2025, unde acolo îmi vine să spun că e ca și cum vei avea un déjà vu. Vei cunoaște o persoană, se poate încropi ceva instantaneu la voi, ca un fel de îndrăgosteală la prima vedere. E multă viteză aici. Ceva va evolua foarte repede între voi și va fi ceva cu un mare flash. De-aia spun, e posibil ca unii dintre voi să vă îndrăgostiți la prima vedere într-o călătorie, vacanță, unde veți merge în acest an 2025. Vorbim despre o relație serioasă, cu o evoluție impresionant de rapidă, care vă va face să înțelegeți ceea ce nu ați înțeles până acum despre iubire. Pregătiți-vă sufletește, îmi vine să zic, să porniți din nou la drum, să porniți din nou într-o relație serioasă. E ca și cum ți se revelează cine e acea persoană. Poate fi un străin, o persoană de altă naționalitate, pentru unii dintre voi. E ca și cum ești, îmi vine mesajul așa, ești persoana pe care am căutat-o dintotdeauna. Descătușare, te dezlegi în 2025 de toate frânele pe care le-ai avut în ale iubirii. Te văd foarte îndrăzneț, te văd foarte activ. Nu neapărat pentru a cuceri pe cineva, către a cuceri pe cineva, ci activ către a construi o relație serioasă. Încercați să țineți cont de ce am zis mai devreme, în legătură cu anturajul vostru. Nu vă lăsați iluzionați să cădeți în plasa sensibilității în care să vă îndrăgostiți de cineva din cercul vostru de prieteni, pentru că nu este acea persoană. Aici vorbim despre o persoană de la drum, o persoană poate de o altă naționalitate, pe care atunci când o vei vedea, vei spune, wow, nu mă așteptam să fii tu, dar ești persoana pe care întotdeauna am căutat-o. Da, interesant. Vorbim de iubire aici, am masul de cupe. Nu mai gândi iubirea, îmi vine să zic. Nu mai privi atât de la rece iubirea. Dă-ți voie să simți, pur și simplu, lasă gândul. Bun, hai să vedem cum arată zona sănătății pentru voi în 2025. Pentru Capricorni. Din punct de vedere al sănătății. Rege de monede, se repetă cărțile la voi. 10 de bâte și 5 de spade. Tu, problema cea mai mare pe care o ai este faptul că ești foarte excesiv. Faci totul
tot ce e mai greu preiei tu. Că este la muncă, ori vorbim de foarte multe ore de muncă și tu niciodată nu zici nu. Aici este, cumva ți se spune protestează, pentru că ți se pun în cărcă doar ție multe responsabilități, multe ore de muncă, și e ca și cum nu merită, pentru că e ca și cum tot timpul tu ești ăla măgarul care tragi, dar tot tu ești ăla care ești luat la ceartă, ca și cum haide-o mai repede. Nu e despre asta. Avem aici o figură de autoritate. Poate tu trebuie să fii figura de autoritate și să te pui pe tine, să pui prețul pe tine, pentru că aici prea ești cocoșat și neapreciat aici. Da. Și vorbim despre probleme cu spatele, vorbim despre probleme cu sistemul nervos, vei fi foarte stresat și enervat, tot timpul te enervează, irascibilitate, da, asta era cuvântul care îl căutăm. Și probleme de fizice, vorbim despre probleme cu coloana vertebrală, genunchii, gleznele, tot ce înseamnă oase care țin trunchiul, da? Dureri de cap foarte mari pot fi, pentru că stresul este foarte acut în ceea ce privește anumite excese pe care tu le faci voluntar. Și aici este vorba despre ajunge, Capricornule, nu mai căra, nu mai fi tu măgarul din această viață, tu trebuie să te ocupi de tine, să nu uiți că poate nu mai ai 20 de ani, poate că aici este vorba despre asta. Nu uita că nu mai ai 20 de ani ca să cari tu 10 saci în spate deodată. Ia măsuri. Aici e ca și cum luptă pentru sănătatea ta, pentru corpul tău, nu mai lupta pentru altul, să-i faci lui altul fundul mare cum ar veni și tu în detrimentul sănătății tale. Despre asta e vorba aici. Nu e vorba despre alimentație, este vorba despre cât de mult lași pe alții să-ți pună corpul la pământ. Este despre greutate. Fără să protestezi. Protestează, vine să zic. Bun, hai să vedem care sunt mesajele de la cărțile oracol pentru voi. Scoatem 3 cărți din acest oracol. Mesaje în plus pentru Capricorni. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi pentru a zbura. Aici avem mesajul aripi. Când vorbim despre aripi, înseamnă încredere în sine. O pasăre zboară pentru că știe că poate să zboare. Nu se întreabă dacă poate să zboare. Ea zboară pentru că e din natura ei. Are mare încredere că știe să se țină. Nu spun să te arunci de la etaj, atenție. Aici vorbim despre cât de mare încredere ai tu în tine, că nu ai nevoie de confirmarea nimănui că ești bun, că meriți să faci ce-ți dorești. Pentru că aripi înseamnă îmi iau zborul și mă duc unde vreau și fac ce vreau. E foarte accentuată această privire către încrederea în tine. Către a nu căuta să-ți spună nimeni că tu ești bun, ci să crezi că ești bun. Finalurile sunt inevitabile. Este foarte clar acest mesaj pentru că ne spune totul în această viață se termină cândva. Da? Deci aici nimic nu trebuie să ne împiedice să trecem la un alt nivel, să trecem la o încredere în noi înșine, când conștientizăm că nimic nu este pentru totdeauna.
Întotdeauna există o perioadă de început a unui ciclu și de sfârșit a acelui ciclu. Aici ceva trebuie conștientizat. La unii dintre voi, da? Finalul trebuie conștientizat. Și avem roșul, culoarea roșie, și mesajul este iartă. Ceva trebuie să ierți. Poate că ar trebui să ierți faptul că poate ai așteptat validare întotdeauna de la persoane să-ți spună că poți să faci un anume lucru în viața ta. Acum este vorba despre tine. Dă-ți voie că n-ai nevoie de confirmarea nimănui. Înainte, dacă aveai nevoie aici, dă-ți voie să ierți. Da? Și ca și cum finalizez un capitol, pentru că aici avem și 10 de spade în această etalare, finalizez un capitol în ceea ce mă privește pe mine ca persoană, validându-mă mai mult pe mine, dându-mi voie să fac și să trăiesc cum vreau, fără să aștept ca cineva să-mi spună dacă e bine sau nu. Da, foarte tare. Hai să vedem și din acest oracol care sunt mesajele pentru voi. Foarte frumoasă etalarea. Îmi place ce văd. La săgetători m-a luat durerea de cap. Dar la voi văd că este schimbată vibrația. Ok, s-a întors o carte și ne spune să oferi. Hai să vedem. Nu te îngrijora și o idee bună. Pentru unii dintre voi aici este vorba despre a oferi. A oferi în exterior. Poate că tu, normal, dacă viața ți-a dat foarte multe șuturi în fund, ai început să devii foarte reticent în ceea ce privește dărnicia. Când vorbim despre a fi darnic, a oferi, nu vorbim despre a oferi neapărat, uite, îți dau, nu știu, 50 de euro că ești prietenul meu sau habar n-am. Nu vorbim despre ceva material. A da din ceea ce tu ai mai bun. Cred că o să rup scaunul ăsta într-o zi. Am mișcurici de câte ori stau cu voi. Când vorbim despre a fi darnic, a dărui, când dăruim din inimă. Că dăruim un sfat, că dăruim un șervețel când cuiva îi curge nasul, nu contează. Da. Deci aici vorbim despre chestii de genul ăsta. Cea mai bună idee este să ieșim din conceptul de nimeni nu merită să îi se ofere nimic sau nu nimeni, atenție. Nu m-am exprimat. În capul meu sună altfel. Aici ca și cum dacă am trăit dezamăgit și mi-am luat-o de foarte multe ori, asta nu trebuie să mă împiedice să fiu în continuare o persoană generoasă. Generozitatea nu vine doar din, hai să spunem așa, din a demonstra nimănui nimic. Aici vine din ceea ce eu sunt. Dacă eu sunt o persoană bună, nu mă uit cui fac un bine. Nu contează că poate, cine știe câte șuturi în fund mi-am luat. Nu contează, aici tot timpul există o lumină. Ți se spune că nu e momentul să te mai îngrijorezi, că dacă oferi, tu vei primi întuneric. Nu. Aici e vorba despre tu ești cel care creează relații, nu contează tot felul de relații, care să dea fructe. Aici am un copac. Da. Ideea este să nu uităm niciodată că mie îmi place fraza care se spune la noi, sau mă rog, proverbul care este dar din dar se face rai. Și eu, la fel ca foarte multă lume, ne-am luat șuturi în fund de-a lungul vieții, dragii mei. Da, am fost darnici, am dat, am dăruit ce a fost mai bun în noi, ne-am dat sufletul. Uite, aici avem o persoană care are o miniatură de persoană în brațe. Îți dau sufletul, da? Și eu mi-o iau aici. Și normal că nu mai văd eu luminița de la capătul tunelului să zic că nu mai dau, domne, la revedere. Nu e vorba de a face bine
de a înceta să faci bine, dar nici nu începe să... Dar nici nu a rămâne în cealaltă extremă în care să încep să dau și să fiu generos, nu mă uit cui dau. Nu, pentru că există și persoane profitoare, există și persoane care bârfesc, care tu te deschizi și te duc și te vorbesc. Este vorba despre a vedea. A vedea cine merită și cine nu. Pentru că și din punct de vedere al sănătății la tine văd foarte mult exces. Ești o persoană foarte darnică și degeaba faci eforturi pentru că nu sunt recompensate. Și nu vorbim despre asta. Tu rămâi în continuare aceeași persoană generoasă. Dar nu, din nou, nu în a nu te uita cu cine ești generos. Da? Nu-ți pierde niciodată speranța că tot ceea ce tu oferi se va întoarce către tine. Nu te uita cui faci un bine, pur și simplu calculează dacă persoana aia are nevoie de binele tău, dacă are nevoie de un ajutor. Nu încerca tu să fii cel care întinzi o mână de ajutor dacă nu ți se cere ajutorul. E o altă chestie pe care și eu am învățat-o într-un mod usturător în această viață. Cam despre asta este vorba aici. Da. Interesant, interesant. Îmi place ce văd pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, vă doresc un an minunat. Și ne vedem, bineînțeles, pe aici, în următoarea etalare. Ciao!